Nu i-am luat câine de companie. Du-te, mamă, du-te. Cu el în cameră. Mai e nebunit? Mușco, da, cum se cheamă, mă? Dan. Dan, mușco, păi am dat Pleacă! Pleacă cu el de aici, pleacă cu el de aici, că te bat. Pleacă cu el de aici. Te rog eu. La fura mamaie, ia uite. Intră în casele la oameni și le fură mamaie. Să bagă ea. Am fost la papă și am luat măcar. Doamne, cum le ia poliția, Florin? Aoleu! Aoleu! Aoleu, pleacă cu el de aici. Mamă, faci infart aici, te rog eu frumos. Scoate la afară, te-am frumos. Scoate la afară că mă omor aici. Mă omor cu seama, să-mi bagi măgarul în casă. Doamne! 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 Aoleu, mâine îți dau toți banii, du la afară. Aoleu, aoleu. Te cum fac că să cu el? Aoleu, măicuță, te rog, du la afară, te-am rugat frumos la afară. Du la afară că-mi sparge acum aici și... Să facă ăla pe casă pe aici. Dai drumul că să cacă animalul aici. Eu trebuie să trec cu el dincolo la mine. Te-am rugat eu frumos. El e câinele meu de companie, Dan. Dai drumul! Dai drumul! Dau mâine toți banii, du-te, du-te mai departe, te rog. Du la afară, putem face pe partea. Aoleu, ce-am ajuns, Doamne! Ce-am ajuns, Doamne, să-mi bage animalul în casă. Aoleu! Du la afară și ești cu el tot aici. Du la afară și ești. L-am cumpărat. Ești afară, l-ai cumpărat? L-ai. De unde ai luat măgarul? De unde ai luat măgarul, mă? Mușcă mă la aia că... E pe mine, că știu că... Păi măgarul tău, Hai, mă! animalul tău. Băi! De unde ai furat măgarul ăsta? Ce și ne dai, mă? De ce? Pentru ce? Ca să dăm cu măgarul în casă? Mai pică în casă, stai și haide! Ieși afară, ieși afară, ieși afară să dorm cu măgarul. La mine cu te mai căuta. Bă, ăsta e de la Dulce Cabana ăsta. Da, de la Dulce Cabana, acolo să stai. Acolo să stai să dormi cu măgarul jos, acolo. Te pui lângă măgar și dormi. Dacă ai cumpărat măgarul, să stai lângă el acolo. Mamă, să nu La mine în curte nu mai. La mine în curte, dacă mai intri, chem alea. Extraterestri, că ești nebun. Deci dacă tu nu mă lasă să intru în casă înapoi, Dă-i drumul cu măgarul cu tot, dormi, du-te și dormi cu măgar cu tot. La mine n-ai ce căuta. promit că urci măgarul pe casă. Pleacă cu el de aici. Pleacă cu el de aici. Pleacă cu el. La mine în curte n-ai ce căuta. N-ai ce căuta. Pleacă cu măgarul. Pleacă cu măgarul. N-ai ce căuta. Pleacă, bebe. Stai și păzește-l acolo. Păi și eu ce vină am? Ce? Eu ce vină am? Că ne-a închis pământul ăsta. Bă, ajută-mă să-i pun să bag afară. Mai vină mai aproape de mine. Stai să aprind lanterna.
Cred. Are și un porc, Florin. De ce ai făcut așa? Că n-a făcut așa. Odată. Așa. Și apoi